Ei, salutare pe mine și bine v-am găsit la un prim episod din Minecraft Pocket Edition Troll. Și am intrat pe serverul eu numai pe lună. Și i-a arătat că eu am ieșit de pe server și încolo eu îs pe server și am zis să-l trollăm. Eu văd că se bat, se face aici. Stai. Ne punem un cap de uiter. Dacă nu știu unde e. Așa, și ne punem armură. Și sabie. Și cred că o să cam omor. Nu. Unde-i? Sper că nu m-a văzut. Nu? Ia-mi bag aimul. Și merge. Se uite el pe mine. Să nu știu dacă nu știe că eu mi-i sus server. Aia e sus. Sper că nu m-a văzut. Nu m-a văzut. Hai să dau cu arcul în el, mă. O să-mi iau un arc. Deci fiați atenție, le s-o pus în pat. Ia că-i spară geamul. Hai să punem asta așa. Să tragem în el. Oh, nu! Sper că... Uite, vedeți, Troll left the game, așa e scris. Și... cred că am și nu mai ies. Am o idee să-i pun. Da. Hai să-mi fac eu iar așa. Bă, nu, da, băgam eu. Bun, și acum capetele îmi pus aici, așa fac eu. Și să-i pun bedrock la ieșiri. Să bedrock, unde-i? Unde n-ai, băi? Stai sec, că eu nu-i în casă. Ce să vadă? Nu, unde te duci? Și poate nu ved. Oh, nu, că se duce în casă. Oh, uite cine are. Da.
mai ești tu de aici. Nu cred că și n-a să scos. Ia să văd, să dau să mă arate. Așa. Ia. Nu vreau să dau, nu. Vreau doar pe el să mă arate. Edit. Tot să activăm de aici. Ce naiba? Îți bate joc de mine. Uitați-vă la el. Ce faci acolo, nenică? Lasă-mă. La ce să lase pe rău, că nu-i nimeni? Ce faci acolo, nenică? Să vezi că sapă pe aici. Că sapă ea sub. Ciao. Ia, cum nu merge? Ia la nene asta. O, am o idee să ne facem invizibili. Stai să ne dau urmără jos. Să las doar capul ăla. Nu spune că este pe aici. Că îl și bat. Poțiune, unde e poțiunea? Haide așa, invizibil, unde e invizibil? Nu, ce face? Ăla sparge acolo. Să ne luăm și Nick Vision, să dea mai bine. Bun. Iar scrie ceva. Nebunule, care ești tu nebun. Guță, nebunule. Guță, nebun. Nule care ești tu nebun. Ia stai, ia mai ce să scriu așa. Da, merge. Fuck this shit, man. The fuck, ce faci să vede așa? Și acum mă duc așa la ele aici. Sparg un bloc. Uite. Guță, nebunule. Nu. Fuck this shit, man. Deci nu-l omor acum. Stai în casa lui. Está bem. Așa. Sau stai să mă duc așa fără armură. Îți bagi joc de mine ușit. Fuck you.
mă duc așa și dau în el. Ia, mă vede, nu mă. Ție bunule, cine te-a întieguță? Ei, nene, stai ce? Man. Man, de ce se blochează, man? Bun, hai să-i spargem aici. Vorbește despre acel video cu Moș Crăciun. Da. Bun, cam atât a fost și cu acest episod. Nu uitați să dați un like, un share și un subscribe și un coment. Și noi ne vedem data viitoare la nu știu ce episod. Deci, papa, mi se strânge și telefonul. Bye.